Vățănina tăți de Panama asta, eu n-am înțeles. Cât de Guinness vă arăt? Optică de cei de o deseatcă de euro. Discuri destul de frumoase. Anul 2017, 39.990, 3 benzin, completație bogată, obraz. Și să filmez de 100 și 1000 de ori. Tot timp când vin la parcare, genci mai arată Panama, mai arată Panama. E ține mașina în dinți, vin cu mașinica cei care o ai tu. Și uite încă o dată la dânsa, își dă-o la schimb și noapte bună. Și atâta vorba rai de Panamera asta. Arată-ne așa preț, dragii mei, chiar și la America, dacă găsești, arată-ne Panama cu așa preț. Nu e nicăiurea. Mașina destul de interesantă. N-ai nelici că destul vine că te încarcă în credit și ți-o iei. Are prisoscă, nu are prisoscă, acazuță. Dar e Panamera, cum n-ai dat, nu poți să o compari nici cu восьмерка BMW, nici cu știorcă. Asta e Panama, înțelegi? Денчик, дайте машина, Panama. Înțeles? Panama, Panamera. Și все, что hotărât întrebările. Cât da pe maică? 70 de euro, допустим.